Salutare tuturor și bine v-am regăsit la primul nostru videoclip. Astăzi o să vă arătăm ce trofee, cum se lasă toate, bine, nu toate trofee pe GameList. Adică o să vă arătăm trofeele pe care le știm și noi. Primul trofeu este pe Ring. Să intrați să-mi dați și mie un like și să intrați și la prietenul Dragoș. Îl cheamă Nja THFYO. Primul trofeu ar fi să îl catapultezi pe prietenul tău. Trebuie să-l catapultezi pe scaune, dar nu cred că o să ne iasă din prima. Stai puțin, Darius. Imediat vă arăt. Da, adică trebuie să te arunci pe acolo, lângă scaune, ca să fie trofeul ăla sit down. Acum o să vă arătăm alte. Trebuie să ajungeți să vă arunce un prieten până acolo. Da, pentru că nu cred că este posibil să vă aruncați singur. Și acum vă arătăm pe container. Da. Și am uitat să vă zic să dați like și subscribe așa blană pe contul meu și pe al lui Darius. Și să ne scrieți în comentarii ce vreți să ne jucăm. Ce să ne mai jucăm. Pe Fortnite, GTA. Nu, du-te mai în față. În față? Mai în spate. Și să zicem și jucăm. Noi ne jucăm și GTA, facem un contract de la agenție cu Franklin și mai jucăm și Fortnite și GameBeast. Să ziceți ce vreți să ne jucăm. Și să vă zic că pe contul meu o să postez și Supermarket Simulator. Da, Andrei stă aici, îl cheamă și Andrei și Dragoș, stă aici, așa, dar nu-l sparge YouTube ăla, așa, stai că eu, dar trebuie să vă urcați aici și, dar și să arătați asta. Nu sunt dat trofeu, că noi deja l-am făcut. Da, și trebuie să vă agățați voi de aia. Voi trebuie... Uite, vedeți Special Delivery, ni l-a mai dat odată în colț, îl vedeți acolo? Cam asta trebuie să faceți, nu contează că deți amândoi, că și n-am găsit amândoi și tot ne-am dat trofeu acum, deci puteți să-l faceți. Nu cred că se vede foarte excelent. Deci am spus că nu prea se vede bine, doar că dar n-avem ce să avem cameră, el face după iPhone, îl fac după tabletă, e mai simplu pentru mine. Dar, uite, acum că avem o rândă în plus, vă arătăm cum ne băteam noi. I-am dat pălăria jos, cum și el arată mie. M-am agățat de ăsta, sunt Mowgli, mai bine zis Tarzan de GameBeast. Și încerc să mă urc pe chestia asta, să văd dacă merge. Măcara, dar cred că nu. Au! Și acum mă duc pe Darius, cel mai bun YouTuber. Adică să-mi dați și mie acolo câteva like-uri, să facem și noi câteva vizionări, că aș vrea și eu, dacă toți sunteți fanii lui Darius, cei care vă uitați. Da, hai să repet, următorul este pe boi, nu? Da. Următorul este pe boi, dacă știți harta. O să vă arătăm imediat cum se numește. B-O-B-U-O-Y. Stai puțin să vă gătesc ceasul. Da, e bine. Și eu pot, dacă uitați-mă pe canal, nu știu dacă am zis, pot să fac videoclipuri de Supermarket Simulator, multe. Și poate să merge și să deseneze. Da, short-uri în care desenez, dacă vreți. Și Andrei m-a și mai mine să mergă. Ok. Nu că m-am gândit dacă vedeți chestia aceasta galbenă, trebuie să vă urcați pe sus de tot.
cam așa cum mă vedeți pe mine, dacă mă vedeți, nu sunt sigur dacă mă vedeți. Stai că controlul nu e prea chiar foarte bun. Dacă vă întrebați, noi doi jucăm de pe PS, cred că v-a spus Darius că am mai făcut, cum se numește, el face short-uri aproape. Gata, uitați, adică v-ar cred că. Uite. Și ne mai dăm un trofeu, vedeți? Cam asta trebuie să faceți. Acum dăm link să vă arătăm alte trofee. Erau unul, cred că pe elevator sau la fel. Gen să te sigură și să... Și acum, dacă nu știm dacă chiar e, dar cred că pe Elevators e un trofeu în care trebuie să faci la fel ca la Containers. Da. Trebuie să te ții de aia și să o rupi să cadă Elevators. Dar atunci să ai înăuntru și... Nu, îl fac eu. Bine. Aia atunci la același lucru în sus. Bine. Cred că ce-am făcut a fost degeaba. Stăm pe elevator să de aici, din stânga. Adică hai pe ăla din dreapta. Uite, trebuie să voi să stați, să stai că l-ajut și pe Andrei. Vino în elevatorul ăsta. Oh, shit. Așa. Și trebuie să rupe două astea și cineva să stea acolo jos și să cadă. Uite, mă duc eu jos aici și trebuie să cad. Dar uitați, așa, nu știu dacă nu mai dă trofeu, nu ne-a mai dat, cam asta trebuie să faceți. Nu ne mai dat, l-am mai făcut odată. Cam atâta trebuie să faceți și vă mai arătăm unul și două chiar pe Trax. Da, două pe Trax. Unul vi l-arăt Andrei, unul vi l-arăt eu. Stai, unde? Ce trebuie să faceți este, aveți două uși în dreapta și în stânga. Voi trebuie să intrați pe alea din laterale, da? Și o să vă dau un trofeu. Și mai aveți unele, eu vă arăt asta din spate și Andrei vi l-arăt pe alea din laterale. Laterale. Uitați-vă puțin. Noi nu o să ne mai dacă noi l-am făcut, v-am zis asta de 4.000 de ori. Da, nu ce-am făcut, dar cum am urcat eu acolo, doar că trebuie să intri prin ușă. Da. Și cam atât a fost episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa! Pa!